Caz șocant în Buzău, acolo unde o mamă și-a îngropat de viu copilul abia născut. Fapta oribilă a avut loc acum 2 ani, însă abia acum a ieșit la iveală după ce femeia, plină de remușcări, s-a autodenunțat. A fost audiată și lăsată în libertate, iar anchetatorii vor cere o expertiză pentru a stabili dacă a avut sau nu discernământ. Aceasta mai are încă 5 copii care sunt în prezent sub tutela fostului ei soț după ce cuplul a divorțat. Femeia de 39 de ani s-a despărțit în urmă cu 6 ani de soțul ei. Nu s-au mai înțeles, deși cei doi au 5 copii. Însă, după separare, a trăit pe străzi și a dormit prin poduri sau garajele vecinilor. În 2022 a rămas însărcinată cu un alt bărbat și a născut în beciul unei case abandonate. La ultima sarcină am dormit numai într-un beci și în podul la vecina aceea. Și ce s-a întâmplat? Și la 7 luni am născut. Cum era nou născutul? Era viu? Da. Și ce ai făcut? L-am lăsat în bece. Maxim 5 ore și l-am îngropat. Părăsită de copiii care au rămas după divorț la fostul soț, femeia nu a mai suportat remușcările și s-a dus la poliție. Cum a aflat poliția, Adriana? Eu le-am spus că n-am mai putut să stau cu durerea asta în suflet, l-am îngropat. Aici? Da, merge acolo în colț. Aici. Merge acolo. Aici. Se efectuează cercetări de către organele de poliție sub aspectul săvârșirii infracțiunii de ucidere a nou-născutului de către mamă. În urma cercetărilor efectuate au fost descoperite urme ale fătului în cauză dispunându-se efectuarea unei expertize medico-legale. Până la efectuarea expertizei psihiatrice, femeia este în libertate. Inuman! Ca mamă! Inuman! Nu se poate explica așa. Nu este, dar nu e, cum ea mi se pare că a declarat că ar fi fost implicat mai mult, n-a fost nimeni implicat, ea. E un criminal. Eu am 9 copii și noi n-am făcut nicio faptă de așa, soția. Ce ar merita o astfel de femeie? O închisoare, condamnare la pușcării. Anchetatorii așteaptă rezultatele celor două expertize, cea psihiatrică și cea medico-legală, pentru a stabili dacă o arestează pe femeie pentru uciderea unui nou-născut sau o internează într-un spital, în cazul în care se va dovedi că nu a avut discernământ la momentul comiterii faptei.